Înainte de a-i oferi aplauze. Nu știu, o să rezolvăm. O să rezolvăm. Așa. Vreau să vă povestesc un pic despre ce facem noi în zona asta de educație. Așa? Pe scenă. Dar îmi doresc să am și prezentare. Că am venit cu prezentare. Super, asta e foarte bine. Așa. Cum ziceam, mă ocup de crescut prăvălii. Am niște prăvălii în care am investit niște bani, care sunt niște prăvălii mici, care într-o bună zi o să crească mari. Dacă aș avea foaie, aș putea să și scriu. Vă povesteam dimineață un pic despre școală. A fost toată lumea la școală? V-a plăcut la școală? Mie mi-a plăcut foarte tare școala. Mi-a plăcut așa de tare școala, am făcut vreo două facultăți, am făcut un MBA prin străinătate, am făcut la școală de mie și pe nas. De ce e mișto școala? De ce e mișto școala? Ce e mișto la școală? Noi mergem la școală ca să învățăm lucruri noi și să ne jucăm cu alți copii. Nu? De-aia mergem la școală. Corect? Foarte bine. Ce face școala pentru noi? Școala pentru noi ne măsoară. Ne măsoară performanța cu grijă și ne dă note. Da? De la nota 1 la nota 10. Nota 10 e de bine, mama se bucură, nota 1 e de rău, chiar și la nota 7 mai e pe coaja acasă dacă tu erai de elev de nota 9. Corect? Cam așa funcționează. Sistem perfect, cu reglare, cu control extern, cu ce vreți voi, da? Instant gratification, da? Te-a prins cu tema nefăcută, zbang, te-a ars. Okay? Performanța se măsoară în note. De la nota 1 la nota 10. Încercăm să avem note mari în ciclu primar pentru ca să intrăm la un liceu bun. Încercăm să luăm note bune într-un liceu bun ca să intrăm la o facultate bună. Învățăm să luăm note mari într-o facultate bună ca să nu prea mai știm ca să ce. Nu, aici nu prea mai știm ca să ce. Care master, care doctorat, dar ăștia sunt puțini, frate, sunt 2-3 care fac doctoratul. Noi, restul oamenilor de pe pământul ăsta, ce facem? Mergem la job. Bravo. Bravo. Exercițiu. Complicat. M-a inspirat Florentina. 2 plus 2 egal? Mulțumesc contabililor care au răspuns cât vreți dumneavoastră să facă. Așa. Dar la 5 ani asta este un rezultat bun. 27 ori 33 egal? Hai. Păi oameni buni, deci, da? Cam cât fac 27 ori 33? Băi, bravo! 891. Cel mai bun răspuns la această întrebare, o să râdeți, nu e 891, e 900. Pentru că mai mult sau mai puțin, 27 ori 33 fac 30 ori 30 pe acolo, pe undeva, deci cam 900. Și ăsta este cel mai bun răspuns. Ăsta este al doilea cel mai bun răspuns, pentru că A minus B pe lângă A plus B e egal la pătrat minus B pătrat. Jesus! Astea știm să le măsurăm. Că le-am mai măsurat odată la școală. Dar task-urile pe care le avem noi de făcut în viața de zi cu zi sunt task-uri ceva mai complexe. Cum ar fi? Desenează un măr. Cum n-ai banotezi? Că ăla l-a făcut cu frunza în stânga, ăla l-a făcut cu frunza în dreapta, ăla l-a făcut un Ionatan, ăla l-a făcut un Parmen Auriu, ăla l-a făcut un măr abstract, un Picasso. Cum notezi? Mai complicat. O plăcintă de mere. Mai e foame cuiva aici? Ok. Hai să facem o plăcintă de mere. Pe asta cum o notăm? E cu crustă, e fără crustă, sunt merele tocate, sunt merele rase. E? E cu înghețată lângă sau e ștrudă? Devine complicat. Dar cum ar fi să vinzi, să ieși frumos și să încerci să vinzi un MacBook? Parcă e o temă și mai complexă. Și parcă seamănă cu temele pe care le avem noi de făcut, așa. În business. În ce avem de făcut la servicii. Și care nu prea seamănă cu chestiile astea perfect măsurabile și decidabile pe care le învățăm la școală.
Sau mai tare, dacă lucrezi în business development, cum ar fi să pornești o fabrică de mere? De suc de mere, scuze. Trebuie să faci un proiect, trebuie să te gândești care sunt resursele, de unde o apuci și așa mai departe. Poți să notezi chestia asta, ai baza de experiență construită în școală care să te învețe treaba asta? Sau dacă ești Samsung și vrei să concurezi în piața de telefoane mobile cu Apple Inc. Și asta e o temă. E, în funcție de cât de esteți suntem și în funcție de cât de norocoși am fost și în funcție de oamenii cu care ne-am întâlnit la momente fericite sau mai puțin fericite din viața noastră, temele pe care le avem de făcut în viața noastră profesională, în general, evadează din zona asta perfect decidabilă și intră în zona asta de Doamne ajută. Ok? E, acum, cum folosim noi criterii care seamănă cât mai puțin cu Doamne ajută, ca să reușim să ne creăm o forță de muncă relevantă aici? Și vin cu următoarea constatare. Dacă vrei să te faci doctor, adică medic, trebuie să faci facultatea de medicină. Pentru că trebuie să înveți acolo să tocești un milion de lucruri care te fac doctor. Dacă vrei să te faci popă, trebuie să te duci frumos la facultatea de teologie, să înveți toate lucrurile alea și să cânți ce trebuie să cânți. Okay? Dacă vrei să te faci avocat, nu prea ai de ales, trebuie să intri la facultatea de drept, să termini facultatea de drept, să faci o stagiatură și o să fii avocat. Eventual. Dacă vrei să te faci agent de vânzări, dacă vrei să te faci profesionist de business development, dacă vrei să te faci manager, dacă vrei să te faci ofițer de client service, dacă vrei să te faci om de business, ce trebuie să faci? Păi experiența ne arată că toate celelalte facultăți, care reprezintă cam 80% din masa de studenți, pregătesc pentru viață și carieră niște oameni care știu să facă nimic. Care știu să facă fix lucrurile pe care le-au făcut în afara programei școlare. Și de-aia ne uităm frumos pe CV. A terminat o facultate bună. O, super, a terminat 3. Ce a făcut de fapt? A, este din VIP, din ISEC, din Business Club, din nu știu ce. A fost implicat, a făcut nu știu ce program de voluntariat. Astea sunt lucrurile pe care ne uităm. La primul job. Ne uităm la oameni și ce au făcut ei și ne uităm la cât de fâșneți și de vii sunt în interviu. Că nu mă interesează ce notă a avut în anul 3 la cursul de burse internaționale. Că nu pentru asta îl angajez. Îl angajez pentru un rol de relație cu clientul. Mă interesează să știe să zică bună ziua, să discearnă dacă ăla e supărat sau e fericit, să poată să speculeze comercial o oportunitate. Astea sunt lucrurile care mă interesează. Și ne pregătește de vreun fel școala pentru asta? Nu. Ok? O masă amorfă de universități și așa mai departe, care nu ne pregătesc să facem chestia asta. Acum, din disperarea noastră de oameni care, făcând un MBA, învățând o mulțime de oameni de 35 de ani, să fie manageri mai buni, să fie lideri mai buni, să se dezvolte la nivelul competenței lor maxime de schimbători de lume, întotdeauna, de vreo 5 ani de zile încoace, ne-am tot gândit, păi cum ar fi să faci o facultate în care să faci, la nivel de facultate, lucrurile așa cum le faci la MBA. Adică, practic. Adică, fără teorie. Adică, cu studii de caz. Adică, oameni de business care să predea mai degrabă decât academici. Complicat. E, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că acum vreun an de zile s-au aliniat planetele și împreună cu colegii noștri, dacă am un slide sorter, ceva? Așa. Și împreună cu colegii noștri din Educativa, oamenii care fac târgurile de studenți, care exportă cam 1000 de studenți români pe an, creiere proaspete pentru export, așa, și împreună cu Universitatea Alternativă, oamenii ăia care adună vreo câteva sute de studenți în fiecare an, cărora le dezvoltă prin cursuri în afara ce fac ei, la ASE sau la Politehnică sau la drept unde sunt ei, le dezvoltă un program întreg de autonomie și de dezvoltare personală,
Ne-am gândit să facem într-adevăr prima facultate. Facultate pe bune. Care să amestece un pic lucrurile. Adică să iei și o licență bună, valabilă, recunoscută în Occident și în același timp să faci o afacere. Și prin parteneriat cu Team Academy din Olanda, am reușit să punem pe piață și o să lansăm în septembrie primele cursuri pentru The Entrepreneur și pe Academy, în care ai 50% practică, 50% cursuri, în care din prima zi studenții își fac firmă de grup, în grupuri de câte 10 oameni își fac firmă, o incorporează la registrul comerțului și au target de profit, de marjă brută, la sfârșitul anului. Primesc, lucrează în echipă, se întâlnesc ca echipă de cel puțin 2 ori pe săptămână, au task-uri de citit, au task-uri de lucru, de întâlniri cu clienții și au cursurile care sunt administrate de niște consultanți experți din domeniile respective. Adică dacă învață ceva despre marketing, învață cu un profesionist de marketing, nu cu un prof de marketing. Dacă învață ceva finanțe, învață cu un profesionist de finanțe, nu cu un prof de finanțe. Da? Și învață lucrurile astea așa cum au ei nevoie în dezvoltarea business-ului lor. De așa natură, încât să poată să facă banii ăștia. Parcă sună un pic mai practic. Ca lucrurile să se lege între ele, oamenii ăștia se întâlnesc de 2 ori pe săptămână, în echipe, în întâlniri de grup, întâlniri de echipă, întâlniri facilitate de un team coach, care este la rândul lui un antreprenor, cu experiență de coach. Și în felul ăsta, toate ideile lor de business sunt supuse, cum ar veni, cenzurii celorlalți și învață unii de la alții și fac împreună. Se împart în echipe de câte 3-4, fac diverse proiecte, practic la sfârșitul celor 4 ani, sunt o mulțime de oameni de business din România care sprijină proiectul în momentul ăsta în diverse feluri. De la implicare cu predare până la burse acordate participanților și cumva reușim să facem o experiență internațională în fiecare an să meargă 6 săptămâni să încerce să facă business într-un spațiu nou și să-și stabilească contacte de business într-un spațiu nou, în anul întâi cu partenerii noștri din Olanda, în anul 2 în Silicon Valley și așa mai departe. Cumva învățăm oamenii ca la sfârșitul celor 4 ani de școală să nu aibă numai o diplomă de business administration, ci să aibă în plus experiența concretă de a fi făcut vreo 20 de proiecte for profit, din care probabil ceva mai mult de jumătate proiecte profitabile, restul proiecte în care au învățat de ce n-a mers, în care să știe de la bun început că dacă am o temă de client service, dacă am o temă de organizat un târg, dacă am o temă de pornit o afacere de distribuție, e ceva simplu. Pentru că deși am 22 de ani și de-abia am terminat facultatea, astea sunt lucruri pe care le-am mai făcut odată. Pe bune, pe bani, în școală. Și atunci ai două posibilități. Și colegii noștri din Olanda, care sunt mai avansați, și colegii noștri din Finlanda, care sunt iarăși mai avansați în treaba asta, au două posibilități. Absolvenții lor, cam 55% dintre ei, devin antreprenori și continuă într-o echipă mai mică de 3-4, unul din proiectele începute în timpul universității, iar 40% sunt oameni care zic, da, înainte să mă decid eu dacă vreau să fiu cu adevărat antreprenor până la capăt, o să lucrez într-o corporație și prind joburi foarte mișto de business development. Pentru că ăștia sunt oamenii pe care ți-i dorești. Oameni care au încercat și au făcut deja niște lucruri. Deși au doar 22 de ani și de-abia au terminat facultatea. Așa că una peste alta, stăm binișor. Am ocupat 17 din cele 50 de locuri pentru la toamnă. Bine, provizoriu, pentru că mulți dintre ei dau bacul zilele astea și atunci trebuie săptămâna viitoare, zilele astea și trebuie să așteptăm rezultatul de la BAC. Avem sprijin, am ridicat burse de 270.000 de euro până în momentul ăsta, pentru că tuition fees, taxele de școlarizare sunt 6.500 de euro pe an, dar în momentul ăsta, practic toți cei care încep beneficiază de o bursă între 1.500 și 5.000, deci plătesc din buzunar doar diferența. Și suntem foarte fericiți că ne merge. Practic, noi nu mai
Sistemul de admitere e gândit de așa natură încât oamenii ăștia să poată să fie antreprenori. Sistemul de admitere presupune că trimiți un video cu tine înregistrat în care tu explici de ce vreau să fiu antreprenor și de ce cred că chestia asta mi se potrivește. Și după aceea cei care sunt selectați și au fost convingători în acest mini-interviu în limba engleză, intră într-un boot day în care o companie antreprenorială, inclusiv una din companiile mele a dat o temă de lucru, lansați o nouă gamă de produse pentru tineret, stabiliți preț, piață și așa mai departe. Și la sfârșitul a 12 ore de lucru a unei zile întregi, echipele de candidați vin cu o propunere concretă. Team coach-ul, analizând interacțiunea lor și rezultatul muncii lor, decide care din ei ni dorim, decide împreună cu comisia, pe care din ei ni dorim ca și studenți. Și în felul ăsta cred că facem ceva care o să aibă impact. Și o să aibă impact nu numai pentru ăștia 50 de oameni, și pentru aia ca 75 de la anul și pentru ăilalți 100 de peste 2 ani. Dar o să aibă impact pentru că inevitabil mai multe școli o să se adapteze la sistemul ăsta. Și o să adapteze la un sistem în care oamenii să învețe să facă lucruri. Poate mai puțin, poate doar proiecte mici în cadrul școlilor lor, dar o să facă. Și o să mai avem impact pentru că mă aștept ca în 2-3 ani, dacă lansăm chestia asta, să putem să lansăm și un masterat. Pentru cei care n-au avut norocul să aibă din anul întâi așa ceva, dar să poată să facă la masterat un program de antreprenoriat adevărat. Și mai cred că dacă oamenii ăștia prin care trec prin școala noastră, la fel cum cei care trec prin programul de MBA, de la Master School of Management, duc mai departe vorba despre cum putem noi, fiecare dintre noi, să schimbăm lumea un picuț ca să ne fie mai bine la toți, din valoarea adăugată pe care o creăm cu toții, s-ar putea să avem o lume mai bună. Dacă nu acum, peste 5 ani. Dacă nu peste 5 ani, peste 10. Hai să o facem.